Tu știi definiția tractoristului? Nu. Și-a căncat țigară în gură, tractorist mă doare în... S-a trăit legitimația acasă. Ce faceți? Vă așteptam la Bine ați venit. Păi eu ce să fac? După Constantin, încerc să mă reevaluez. Vă așteptam la o tură cu Dacia, pe un oraș, pe aici. Tătuțule, având în vedere că ieri fiind Constantin și Elena... La mulți ani. Da, la mulți ani. La mulți ani. Gata. Am servit una mică, ca așa e la noi la țară. Dimineața la prânșesere o țuică mică, restul mâncare înainte de masă. Atâta, aia înainte de masă. Ce meștereți aici? Păi la asta trebuie, uite, am umblat la chiuloasă, chiuloasa păcătoasa, că s-a stricat ceva pe aici și acum urmează să facă demarorul, pentru că după 2-3 porniri nu vrea să mai lucreze. Și e atmosfera asta? Nu, e la un prieten de la Nehuiu și mi-am calat-o ca să pot să intru de desubt, că demarorul e pe aici, pe undeva la Pitit. Neamțul... Na. E greu de acces. Nu, Neamțul a zis așa: eu am făcut mașini să meargă, iar noi românul zicem așa: s-a stricat, scânteiește, benzinește, ce are de nu pornește. Scoate cartea și citește. Pă dracu, că scrie nemțește. Și n-am învățat nemția. Eu știu la România. Da, franțuzește știți? Vous parlez français? Oui, oui. Omelette du fromage. Ce ziceți de Dacia? Vă place? La Dacia s-a muncit un pic. Da. Dar între timp... A ieșit cum noi nu am făcut-o de fapt pentru vânzare.
Noi această mașină am făcut-o în timp ca relaxare. Deci a fost prima dragoste a familiei. Nu că neapărat a fost nevoie să faceți, așa în timp, probabil. Da, ne-a durat cam 2 ani jumate, aproape 3. Deci eu am folosit această mașină când aveam eu 40 de ani. Am înțeles. Acum am 63. Deci acum 23 de ani. 23. Mulți înainte. Mulțumesc frumos. Păi, tu nu te-ai născut pe vremea când era steagul roșu. Și se cânta așa. Și că du-mă, steagule, nu mai pot, șoferule, dă-mi benzină și ulei și te duc pe unde vrei. Eu sunt din generația aceea. Ați rămas acolo. Da. Cu electronica pic. Da. Deci, din punct de vedere mecanic, fac orice, Da. orice. Uite, motoare, uite, schimbat. Uite. Deci, motoare, fac cap-coadă, tot. În momentul când aplici senzori, motorină, senzor, filtrul de senzor pe pompa de injecție, deci tot ce există electronică, gata, m-a depășit. N-am avut nici școala există aceea, nu am avut profesori nici de engleză, nici de franceză. Am avut profesor pe Trimpola, la vremea mea, 1-8, profesor de limba rusă. Așa era atunci, rus. Așa era. Deci originalele, uite-le aici. Asta scapă de... Asta e prima? A ei originala. Da, da. Eu n-am vrut să și asta e a doua, adică fața. Și a greșit bine, s-a pus cu polizorul pe aia, că n-a știut cum să polișează. Cum să... Uite, și-a stricat-o. N-avea nimic altceva. Când l-a văzut nebunul ăsta, îi vinea să-i dea palme. Păi cum mă să dai tu cu flexul, cu pânza abrazivă pe aia? Hamne, maica. I-a zis, nu-i sănătos. Ai ieșit Dacia cum trebuie? Din punct de vedere al meu, cu micile modificări care le-a vrut Biluță, feciorul cel mic, Prâzlea, Da. așa. Mezinul. Da, Mezinul, Prâzlea, așa. Am avut într-adevăr și contradicții că eu am vrut să rămână ea originală. El uitându-se și pe net și pe acolo, a venit cu mici modificări. Dar din punct de vedere exterior nu apare modificată. Numai un ochi finuț, dacă te uiți la ea, apare modificări. Iar restul, interiorul, s-a modificat complet. Deci nu mai e Dacia. Este... Și vă place treaba asta? Pe cum să nu? Dar acolo e suflet. Da. Deci, adunate la un loc, acolo suflete. Păi ne-a trebuit aproape 3 ani adunați. Așa că am făcut-o în timp. Nu am făcut-o odată. Deci nu mi-am propus acum, gata, opresc, trag poarta și stau de Dacia și în 2 săptămâni se poartă. Nu, a trebuit timp. Dar a fost prima mașină a familiei și a meritat atenție. Da, din suflet. Din suflet. Din suflet, nu. Nu am cuvinte și trebuie să-i mulțumesc mult și vopsitorului. Lui Alin? Da, Alin. Da, el ne-a scos din... Că ne-a făcut el și... a dat așa un suflu, a reînviat. Nu-l cunoscusem personal, cu taică-su mă cunoșteam destul de bine, personal cu el nu mă știam, dar în momentul când ne-am făcut cunoștință și am văzut că are calități de a face vopsire, deci lui îi place. Da, corect, pasiune. Deci, cum fac eu mecanica, partea de motoare și așa mai departe, așa e vopseam. Pe mine să nu mă pui să șlefui 1 metru pătrat de tablă, că nebunesc. Dar dăm să spăl orice motor, orice. Mi le arunci într-o tavă toate șuruburile, nu contează, și eu ți le remontez, adică mă duc cu gând. Pentru că la timpul meu, acest manual, ce este? e Biblia mea. Asta e cartea din școala mea profesională. Asta este Biblia mea, tătuță. Asta m-a făcut pe mine mare. Nu? Deci asta e tipărită în 1969, carte. Da, și
Și toate Tot original. tot ce trebuie. Tot ce trebuie. Tot Deci ce asta este. Uite, deci partea componentă unui demaror. Deci tot ce vrei, uite, demarorul, toate funcțiile care le faci, uite, le dă schematic. În manualele noi nu mai găsești așa ceva, îți dă formula și atât. Deci, eu mă mențin pe manualul, deci, inclusiv desen tehnic și tot ce vreți, eu am. Înțeleg că da, ce ai făcut-o bine, da? Chiar dacă ați vrut ceva mai original. Deci la Dacia am respectat din punct de vedere totul original. Instalație electrică am refăcut-o complet. Am păstrat farurile originale, că Alexandru meu vroia să punem din punct de vedere, vroia să pună ceva cu stenoane, cu nu știu, las-o așa cu becurile ei. Las-o așa cu farurile alungite, că dă bine. Și acum s-a convins și el. Într-adevăr, nu e luminozitatea cu care te găsești cu alte tipuri de mașini. Da, dar este Dar ea e pentru ea. E Dacia aia, Exact. anii aia. Exact. Deci, anii 70-80 e perioada acelor ani în care am adus-o la actualitate. Și place. Bănuiesc că întoarce ochii cineva, întoarce capul după ea. Bă, mai uite o Dacia pe drum. Și o Dacia frumoasă, Da. aranjat. Și bănuiesc că majoritatea care sunt peste 40 de ani vârstă au circulat cu Dacia. Da. Probabil și pentru unii când o văd îi răscolesc așa niște amintiri din trecut. Nu amintiri, o nostalgie. Nostalgie, da, mai bine, E cuvântul potrivit. o nostalgie. Da. Am crescut cu așa ceva. Da, exact. Da, e momentul timpului. Deci, contează să aduci la realitate că ce a fost. Ce e vechi. Nu, vechi, dar e actual. Da, corect. E vechi, dar e actual. Păi uite, tot fierul ăsta vechi care îl vedeți aici, se topeau atunci. Se topeau, exact. Eu le dau utilitate. Deci tot ce vedeți dumneavoastră aici, le dau utilitate. Uite, de exemplu, la chestia asta. Dacă vrei să mă crezi, partea asta de piesă care o vezi aceea, uite, partea asta de piesă, nici nu-ți vine să crezi de la ce este. Țeava asta? Da, țeava asta. Uite-te la ea. Un meseriaș o cunoaște. Este de la întinderea șenirii la tractorul pe șenile, ies 1500. Aruncat la fer vechi. Și eu l-am luat și i-am dat utilitate. L-am sudat aici de țeava asta de consolidare și i-am dat. Da, multe reînviate. Deci, da. Și cu dăcioarele astea a fost de piesă aici, a? Păi nu, aceasta crem, Da. îi Dacia care am luat-o pentru geamuri. Pentru geamurile cele albastre. Da. Asta-i Dacia. Alea ionizate din măsa fabrică. Deci, la timp. Așa. Iar cealaltă, 1300 simplă, aia e din 71, care am achiziționat-o numai pentru bări și pentru alea cromate. Bun, deci în astea două ați pus Deci, n-am mai avut original pe ea. Am achiziționat încă două mașini, din două, adică din trei de fapt, a ieșit una bună.